Strigă din adâncul sufletului: Doamne, recunosc că sunt slab și mă abat adesea de la calea Ta. Te rog, nu-ți întoarce fața de la mine cel smerit. Curățește gândurile mele de tot ce nu vine de la Tine. Prin cuvântul Tău sfânt călăuzește-mi zilnic pașii. Îți încredințez întreaga mea familie. Fie ca Duhul Tău sfânt să pătrundă în viața noastră, să ne lumineze și să ne călăuzească pe fiecare, să ne facă însetați de cuvântul Tău și de cunoașterea Ta. Doamne, Te rog, dă-ne înțelepciunea de a deosebi binele de rău, ca să nu mai rătăcim în ignoranță și să nu-ți păgubim numele. Condune, Doamne, întreaga familie pe calea adevărului Tău, spre intrarea în împărăția Ta. Amin. Distribui această rugăciune cel puțin unei persoane, ca și cei dragi Ție să fie luminați de lumina lui Dumnezeu.